de la 3 grame de semințe la pepinieră pomicolă. Așa se rezumă activitatea unui om care lucrează în agricultură din județul Dâmbovița. De fapt, el produce plante, foarte multe plante. Astăzi comercializează, vă spun eu că mi-am notat, goji, aronia, moșmon și trandafir pentru dulceață și multe, multe altele. Cum a reușit să-i izbândească în acest domeniu, dar mai ales ce sfaturi le dă noilor începători în ale agriculturii, aflăm chiar de la el. Domnule Constantin, după ce ne-am întâlnit adesea prin târgurile din București și din țară, astăzi vă vizităm la dumneavoastră acasă, unde practic vă desfășurați toată activitatea din orice anotimp. Aș vrea să ne spuneți mai exact cum ați început să activați în acest domeniu. Acum 5 ani, soția fiind însărcinată, avea nevoie de ceva suplimente, de vitamine și a căutat pe internet, a dat de fructele goji. Găsind toate proprietățile, văzând câte proprietăți are, am căutat să cumpărăm fructele foarte scumpe. Am zis să ne punem câțiva pomișuri la noi în curte. Și așa ne-am dat seama că, de fapt, nu produce nimeni, pentru că toată lumea care spunea că are, ne aduce peste un an plante de 3 ani, n-avea cum să crească într-un an 3. Și am început să producem. Și de acolo, de la 3 grame de semințe, am făcut tot ce se vede aici, cu multă răbdare, în primul rând, perseverență și ambiție. Deci ați plantat primele plante de goji în primul an, ați cules roadele și după aia ați mers mai departe și cu alte plante sau cum s-a întâmplat? În primul an mergeam în paralel și cu construcțiile, încă făceam construcții, lucram în construcții și cu plantele, fiind soția născuse, deci să zicem că e o afacere de familie odată cu copiii, deci s-a născut din vina primului copil și afacerea, din vina în ghilimele. Noi am mers în paralel și văzând prima toamnă că cererea este destul de mare, anul următor am renunțat la serviciu, cam riscant din punct de vedere al bătrânilor, dar noi am știut că facem o treabă bună și ne-am ocupat numai de plante. A fost puțin mai greu la început, am plantat, am făcut o mică pepinieră de 500 de metri pătrați aici în Dârza. Și de la pepiniera aceea, lumea venea în curte și ne certau că nu aducem și alte plante, deoarece noi puneam pasiune în ce făceam și orice plantă pleacă de la noi din curte, nu pleacă fără instrucțiuni și o poveste a ei. Noi le spun... La poveste v-aș întreba de unde ați luat primele plante pe care le-ați plantat dumneavoastră. Prima dată la Goji am plecat cu semințe. Și am luat de la un neamț, am cumpărat 3 grame de semințe și de acolo a început-o. După care am început să aducem plante pentru că cu timpul ne-am autorizat și am adus plante din Germania pentru certificare cu documente, cu tot ce trebuie. O parte dintre plante în timp am început să importăm, dar nu foarte multe. Avem plantele care sunt în spatele nostru acum, Magnolia grandiflora este o magnolie de vară, care le-am importat pentru că sunt mai greu de produs și nu are sens. Adică mâna de lucru la noi e mai greu de găsit, nu contează cât de scumpă, dar e mai greu de găsit. Și atunci o parte din ele le importăm. Altui... Este foarte frumos, o văd și acum înflorită și e mijlocul verii. Da, este o magnolie care înflorește vara, cu frunze persistente, foarte mulți o confundă cu un ficus. Același lucru l-am făcut și eu, trebuie să recunosc când am intrat. E o splendoare în grădini, cine vrea să-și facă o grădină frumoasă, un decor, gândiți-vă că intră cineva și vede o plantă cu frunze persistente, lucioase și înflorire de vară. Înflorirea de vară nu florește toată odată, se vede în spate, are o floare ei, sunt boboci care vor urma într-o săptămână să înflorească și sunt cele care au trecut și se fac, produc semințe. Dar sunt și frumos, deci foarte parfumate. Afară de faptul că sunt frumoase. Așa, ați luat primele plante cu semințe, ați importat din Germania, v-ați făcut ce seră, ce ați făcut? Am început, am luat în primă fază, pentru că nu aveam bani să construim o seră, am închiriat o seră de 2500 de metri pătrați în colaborare cu un foarte bun prieten, Ristea Florin de la Mogoșoaia, care este unul dintre cei mai, zic eu, din punctul meu de vedere, cel mai bun producător de flori din, cel puțin din care îl cunosc eu. Și noi de la el am furat și meserie și ne-a și ajutat în sensul că am putut să închiriem împreună. Am făcut primele plante, am avut o comandă de 10 hectare de goji
Și acela a fost un șut în fund înainte pentru noi, foarte important. Motivul pentru care a zis da, merită, trebuie să investesc, trebuie să-mi dozez energia și forțele să merg mai departe pe acest făgaș. Da, și motivul de a nu spune la nimeni atunci că facem treaba asta, pentru că cred că o mare parte dintre cunoștințe se închinau puțin când ar fi văzut contoarul de gaze seara, când ne duceam și vedeam în fiecare zi, consumam cât consumă localitate în seara aia. Dar la sfârșit am fost pe plus și de acolo am avut încredere. Oricum noi am plecat clar că vom rezolva și vom face toate lucrurile bine și vom avea un câștig, dar nu am crezut că e chiar atât de și de frumos și de, cum să spun, la sfârșit când tragi linie, în afară de faptul că sunt banii, dar vine lumea în curte și te apreciază și vorbește toată lumea frumos de tine, cred că astea sunt mult mai importante decât banii. Sunt și banii, într-adevăr, foarte importanți, dar și aprecierea celorlalți. Urmă, am început acum, sunt în anul 2 la facultate. Eu zic tot timpul suntem, pentru că noi facem o familie și recunosc că unele referate le face soția, unele le fac eu, adică totul facem împreună. Învățați împreună. Exact, învățăm împreună. Nu știu dacă o să pot să trec pe diplomă și numele ei, dar cred că ar merita și ea să fie pe diploma aia. Chiar dacă nu e cu mine la cursuri, în perioada când suntem la cursuri, ea muncește aici și atunci muncile sunt împărțite. Chiar și copiii, indirect, muncește și ei cu noi. Aș vrea să revenim un pic la plante și să ne spuneți ce plante importați astăzi și ce plante produceți. Deci importăm Magnolia grandiflora și lămâi. Mai importăm în sezon de primăvară, când mergem la târguri, dafinul. La fel, nu reușim să-l butășim, poate alții știu tehnici, noi nu reușim. Și astea sunt cele trei care le importăm. Am importat la începuturi și aronia și lonicera, dar acum am găsit modalități de mulțire. Mergem la, de unde suntem noi din Dâmbovița, la Institutul de Cercetări al Materialului Săditor Dâmbovița. Am pus declarații de mulțire, au venit, au văzut și acum le mulțim noi. Totul legal, sunt cine vrea să-și facă o plantație și să ia fonduri europene, au toate documente de la noi, le dăm documente, tot. Plantele care le producem noi sunt goji, aronia, coacăz negru, coacăz roșu, cinco biloba, amelanchier, pomul de stafidă, cunoscut mai bine ca pom de stafidă, avem trandafir de dulceață producem, dar la fel de o parte din el îl cumpărăm din România. Avem o familie în Ciumbrut care ne face doar pentru noi, dar mai sunt care îi facem și noi. Mai avem lonicera, afinus siberian, ștevia rebaudiană care o facem noi la fel, rozmarin, aromatice, cimbrișor, mentă, lavandă. Deci v-ați extins pe o gamă mult mai variată de plante. Ne trebuie mai multe, după cum v-am spus, ne certau clienții și atunci rare sunt dățile când intră un client și ia doar o plantă. Dacă a văzut o plantă și îi mai arăți două, trei, se mai leagă una de ele. Mai mult de atât, a zis că ne-am întâlnit la târguri în țară. Când mergem la târguri, am făcut greșeala la început să mergem cu două, trei sortimente, goji, aronia, lonicera și vânzările sunt foarte scăzute și atunci, cu cât gama e mai largă de produse, cu atât și clientul are de unde să-și aleagă și tu pleci cu buzunarul mai plin. Este foarte bine, eu v-aș propune să mergem și într-o pepinieră, pentru că știu că aveți și trandafir și aronia, să vorbim și acolo mai pendelete, mai tehnic de această dată. O să vă ducem într-o pepinieră de aronia și într-o plantație de trandafir de dulceață, care zicem noi că e plantația noastră de suflet și vrem să fie o carte de vizită pentru noi, să vadă lumea că mulți zic, da, voi produceți, vindeți, dar când e să faceți, să producem noi forța, nu prea. E, vrem să ducem până la produsul finit. Chiar avem în plan construcția unui laborator de dulceață și siropuri, chiar și sucuri, să demonstrăm că se poate de la A la Z. Nu suntem doar bișnițari, adică nu producem doar să luăm bani. Vrem să arătăm că putem să ducem procesul până la capăt.